E viața de România, bre. El cu mașina și spune că e nașpa, dar eu cu pe jos și mai nașpa. Ascultați-mă. Spune, bre. Pa 180 de ore am luat 2.800.000. Așa. Întrebarea vine invers. Cât pot eu să trăiesc cu 2.800.000? Înmulțim cu 10 și cu 10 înapoi în fiecare zi, pe 280 de ore, biletul la autobuz, da? Așa. Mai bea și gura mea o apă minerală? E 12.000. 12.000. Și ăla bea o apă minerală, că Așa. e căldură. Dar doctorul spune să bem 4 sau 2 litri jumate. Aha. Dar eu beau sub insistența doctorului, că mă ține, da? Da, da. La cât am ajuns de 2.800.000? Mai ai... Cât ți-a scăzut? Vezi, mă, tare, În Ploiești? În Ploiești cum trăiești în Ploiești? Calută, ce părere aveți despre domnul Calu? Să ne băgăm pula în gura lui, că dacă l-aș prinde, nu i-aș da, uite, nu i-aș. Ia filmează-mă. Ia, ia. Așa i-ai dat lui Calută în gură. Ia unde-i Doroftei? Te-ai bate cu Doroftei? Cum vrei inima lui. Titu Tudor, mușcă Bate palma. Bate palma, moșule. Bă, unde-i ăla care mușcă din prosoape? Titi Tudor? E Da. acasă, nu știu eu unde o Pe fi. cheamă-l. Păi vă bateți cu el? Da, întreabă, da. Oamenii V-ați care bătut vrea... vreodată cu el? Da, în non-stop în școala unde Și? am învățat. Așa, și l-ați bătut? Păi nu, că fugea. Fugea al dracu.